care și-a pierdut telefonul iPhone 15 Pro, luat nou din America și n-au sunat Arabia acum pe telefon. Hai noroc, bine m-am găsit la un nou clip. Azi mergem în tineret. Uitați voi ce face grasul ăsta. Se joacă. Pierd. Nu pierd. Da, da, eu fai. Nu știe să se joace. Mă joc mai bine. Hai să intrăm la Urban Playfield. Să fiu sincer, chiar nu vreau. Hai în skate. Ce nașpa e? E prost. Nu veni imposibil pe ăsta. Haide mă. Prea prost ăsta mic. Mă faci bogat, mă faci vedetă pe YouTube. Bă, deci hai să-ți arăt eu cum se dă, cum se dă prin famă aici. Dă-mă tu whip întors. Nu, dacă vrei dau whip network. Păi așa dau și eu. Hai, că l-a întors rău unul. Mă vere, ia mai zi o dată, să audă și ăștia. Deci, avem prietenul nostru Bobiță cu camionul Snepian Spectral 29 care și-a pierdut telefonul iPhone 15 Pro, luat nou din America și n-au sunat Arabia acum pe telefonul lui că... E greu, bă, la București. I-am luat și pe ăștia doi că s-au răzgândit, nu mai merg în Antronache. Stai, boss. Mersi, te pup. Bă, vezi că traversăm aici. Bă, ești nebun. Mamă, ce mic l-am dat. Dă-te, bă! Mamă, cum e ăsta? Nici table nu poți să tragi de el. Nu, n-ai cum să tragi table de aici. Hai mă, dar toți trec. Dă-te. Hai, hai! Trebuie bă la stânga. Mai bine ne dădeam în primăvară. Pauza asta din două. Va bine, vere, că am luat eu pauza. Nu, sunt mulți copii și ieșisoare. Bă, cumpărați bicicleta mea, bicicleta lui Răzvan din nașpa.
A mea, o cumpărați pe a mea, e mult mai bună. Aia nu știu ce. Dar asta e mai bună, mă. Pur și simplu atâta pot să zic. E mai bună, mai bună. E ușoară. N-are 17 kg, are 13-14. Pe bune, nu mă credeți, veniți să o vedeți. Are fox. Cumpărați tricul. Frânele țin bine. Pe bune, chiar țin bine. Zi tu, bă, frânele nu țin bine? Cum să nu? M-a dus în cap la un stopi. Țin foarte bine. Pe bune, chiar. Chiar țin, stai. Chiar țin bine, da. E jocul. Wow! Dă-te mă de aici, Ce frâne că nu știu cum să... mană. Dă-te mă de aici. Hai că blea, ale tale abia de țin. Ia uite. Așa. Alții. Ia uite muzica. Nu așa, mă, nu. Vai de viața mea. Mamă, ce one footer dau pe ăsta, ești de bun? Îi dau în spate, că îi dau one foot. Eu mă duc seara de unde să filmăm. Doamne ajută. A, atunci îi dau eu atunci. O, ce era să mor. Mamă, cât l-am dat! Ce, m-am futat? Așa e, da. Easy. Grasule, și pe mine. Hai, Tudore, vii? Stai, tu ce acolo. Hai, bă! Stai, ia distanță puțin. Hai că ăsta a fost mai bun. De calul ăsta. Capul stăpcan. Oh! Oh! Hai, dracu, m-au recunoscut unul dintre ei se dă pe mine, care...